Salut, băieți, bine v-am găsit la un nou episod din FIFA 14 la Ultimate Team. După cum vedeți, ieri l-am pus pe Miralas pe lista de transferuri și l-am vândut. Puteți să vedeți, avea 88 pace. Ei bine, astăzi vă voi prezenta echipa. V-am spus ieri la celălalt episod în descriere, dar o să vedeți voi. În atac este Zarate. Haideți să vedeți statusurile și dumneavoastră. Uitați-vă. Are 48 de meciuri jucate, 37 de goluri. La detalii are 87 pace, 74 shoturi, 84 dribbling. Într-un pack m-a mai căzut și Jackson Martinez. Doamne! În două meciuri are două goluri. La detalii are 82 pace, 75 shoturi. Pasă 67, dribbling 78, la cap are bun, are mult 86, bun, la mijloc, șurile mi-a căzut odată, într-un pack, nu știu cum s-a vândut și pe urmă l-am vândut pe bonus în form cu 9K, mai vândut eu încă unul și l-am luat pe șurile cu 10K. Uitați, are 88 pace, 82 pass, shoot, 75 pasă, 84 dribbling, la cap nu e foarte bun. În 97 de meciuri jucate are numai 7 goluri înscrise. Apoi Mulumbu, care are doar 2 meciuri, el își face treaba cu 67 pace, șuturi 56 pase, 71 de pase generale, dribbling 72. Pe apărare stă bine, intră la linge. Apoi mai este Sisoko, cum îi spun eu, fricosul de minge. Uitați-vă și voi, în 30 de meciuri doar 8 goluri. Doamne, puteți. Și ia uitați-vă, are totul la verde, 80 pace, 73 shoot-uri, 71 pas, 74 dribbling. Apoi urmează Javi Garcia, în 19, în 274 meciuri, 19 goluri. La pace are 70, la pace are 63, 67 șuturi, 75 pasă, dribbling 67, pe apărare e bun și la cap. La fundaș Lescott, în 101 meciuri are doar 0 goluri. Are 53 pes, 51 shooting, 65 la pasă și 59 dribbling, dar pe apărare este bun și la cap. Sylvester, în 30 de meciuri nu are niciun gol, are 61 pes, 57 shoot, 64 pasă, dribbling 57, apărare 72 și la cap este bun. Apoi l-am jucat și am uitat să vi-l prezint pe Lennon. În 25 de meciuri numai 2 goluri, are 92 la pace, 63 shoot, pasă 71, de blind 84, dar nu își respectă statusurile, apărare pro și la cap la fel. Apoi, doamne, fătuți, streacă față. Varane. Mi-a căzut și el într-un pack, în 30 de meciuri 0 goluri. Are 70 la pace, shooturi 47, pasă 64, dribbling 61, pe apărare bun și la cap are 81 la apărare și la cap 82. Portarul numit Handanovic are 225 de meciuri jucate, are statusuri prea bune la Divin, care nu știu ce înseamnă, 87 la Adlin, cred că astea la aruncare 80, la kicking, astea la degajare 70, reflex 88, viteza aruncării 57, dar e bine pentru un portar. Poziționarea
84. Bun, haideți să trecem la primul match. V-am prezentat echipa cu toți jucătorii. Are 79 rated. Avem match cu Juventus. Aș să vă mai arăt câte trofee am, ca să vedeți și voi ce istorie am cu echipa asta. Doamne, ce nașpa e calunică. Vreau să facem 2 ca să deschidem un pack. L-am și pe Higuain de rezervele, nu vi le mai spun. Nu mai are rost să vă spun și la jucător, la clubul Thames. Să vedeți și voi ce istoric minunat am cu această echipă. Doamne, te dracu, uitați, am câștigat Starter Cup, asta la Cupa Amatorilor, am câștigat o pe 5-a treabă în 14, am câștigat World Tour în divizia 10-a pe 5-a 4-a 2014, tot World Tour, 5-a 11-a 2014, tot la World Tour, 5-a 12-a 2014, tot la World Tour, 5-a 13-a 2014, tot la World Tour, 5-a 14-a 2014, tot la World Tour, 5-a 14-a 2014, tot la World Tour, 5-a 16-a 2014, tot la World Tour, am câștigat 5-a 27-a 2014, ce dracu, mă? Asta a fost o cupă, am câștigat-o la 6-a 4-a 2014, la World Tour Divizia 1, 11-a 3-a 2014, la bronz internațional, asta tot o cupă, la 12-a 11-a 2014, Premier League am câștigat la 12-a 12-a 2014 și am mai câștigat odată Ultimate League în care jucăm noi acum. Haideți să trecem la primul, că deja am filmat 7 minute și nu am făcut nimic. Sper ca Juventus să nu ne creeze probleme, chiar dacă e campiona Italiei, eu zic că suntem mai buni ca ei. Și dacă vă întrebați de ce nu l-am băgat pe Higuain, fiindcă e de 84, ei, are pace-ul mai mic și uneori dă pase idiote, însă Jackson Martinez mai face și-l faze bune, are treceri, hai să începem. Acum, Shurley către Zarate, Zarate către Sissoko, Sissoko către Jackson Martinez, Jackson Martinez trage la poartă și înscrie Jackson Martinez. Ia uite ce bine am început. Da, asta nu-l bag eu pe Higuain în locul lui Jackson Martinez. Am avut un joc de pasă prea frumos, ca să zic așa, deci nici măcar n-am pierdut mingea în acel joc de pasă, toți au dat pasă, chiar și Sissoko, care lui e frică de minge. Și Jackson Martinez cu pace-uri 81, nu e nici mic, nici mare, cam neutru a trecut, încă o dată. Aia nu mai trece de data asta, dar nu contează, fiindcă a marcat un gol. Până acum are nota 10 toată echipa, chiar și Handanovic, care nu prea a făcut nimic. Adică bine, el e portar, nu pot să zic că e prost, că nu face nimic. Zarate. Viteză umanul echipei, pierde mingea, însă recuperează, altfel o să fie bătut. Centrează și Jackson Martinez pe lângă poartă. N-are nimic Jackson. Haideți. Haliți-l, bă! Bravo, Javi! Așa, o centrare bună, dar pierde Jackson Martinez, bine, era pe el, practic, n-avea ce să facă la acea fază. Haideți, mă!
Varane către Lescott și Lescott e un handicapat și greșește încă o dată. Băi, Lescott, dacă vrei să fii vândut, spune-mi că te vând și nu mai te întorci la echipă. Nici la un pac, dacă în caz te pun pe lista de transfer. Lescott ar fi putut să facă o trecere frumoasă, dar nu. Dar nu contează, măcar să ne apărăm. Sisoko, frica de minge. Deja am filmat 10 minute și abia aia prima repriză. Cred că asta o să fie un episod de 20 de minute. Nu știu cine ăsta, însă are viteză bună. Trage și înscrie! Zarate, păi... Bravo, păi Zarate, v-am spus, are multe meciuri și multe goluri date pentru mine. Hai și o schemă, a, nu prea este. Cam la FIFA 14 pentru calculator. Acolo sunt și 6 stele la scheme, dar aici maxim 2 stele, nici măcar Ronaldo, care la FIFA 14 avea toate stelele la scheme. Zarate, fază bună și înscrie din nou Zarate, jucătorul meu. Dacă am fi fost la multiplayer, cred că deja ar fi dat quit match. Sau forfei meci, cum vreți voi să spuneți. Haideți, mă. Hai, Jackson Martinez către Zarate. Pierde. Mă, și pe Zarate l-am cumpărat doar cu un K. Cel mai important element din acest joc este pace-ul. Se demarcă bine și deja 4-0. Ce meci frumos. Unde Jackson, Martinez și Zarate deja și-au făcut treaba. Au meritat. Și a meritat. Arată că își merită overul. Bine, Zarate nu merită 75. Hai, dacă avea 80 merita și să fie și rar. Sau cam era la, dacă avea 80 să fie de gold. Că ăsta a meritat să fie de 80, a uitați ce Zarate, hai bă, ne-am pișat, păi. Și ăsta, cum treacă, mă, frate, sunt doar așa patru. Uitați, am dominat și la pasă, la posesie 54, deci deja gata. Se știe cine bate. E imposibil să revii de la 4-0, dacă nici măcar Real Madrid nu ar fi putut să revină de la un 4-0. Silvester, uitați-l că are și el intervenții bune. Sisoko, bă, da, ăsta v-am spus. Și a revenit frica de mingi după pasa aia genială pe care a dat-o. Gata, a revenit frica de mingi. Hai mă, frate. O, oh, bună pasa. Ușor, Sisoko. Trebuie să ții cât mai mult mingea. Poți să faci asta? A, nu, poți, ești prost. Dă-i lui Lennon. Hai să încerc o torpilă de aici. Oho, a fost un șut destul de bun. Bravo, bă, Lennon. Vara ne câștigă că te omor așa. Și campionul echipei. Pierde. Shurley cam nu prea a atins mingea deloc, însă și el e bun. Zarate. De Higuain îmi plăcea cum bătea loviturile liberele. Bătea chiar bine. Nici prea tare, nici prea încet. Acum nu știu cine o să bată și cât de bine o să bată. Șut în blocaj și este corner. Hai mă că niciun gol în corner am scris. Hai să fie ăsta primul. Oh! Zarate se sacrifică, își rupe și gâtul ca să înscrie. Ce gol înscrie Zarate, băi frate, deci nu se poate. Ia uitați, abia a venit și îl sare, bravo Zarate, îți măresc salariul chiar dacă nu pot. Dar e bine, fiindcă așa aveam zero conștiere aia salariul și pe urmă nu mai jucam, dispărea. Haideți,
Varane cu o intervenție bună, Javi Garcia către Zarate. Zarate către Jackson Martinez. Jackson pierde, Shurley recuperează și pasează către Martinez. Martinez intră în careu, se întoarce bine pentru Zarate, Zarate pentru Sissoko, trage Sissoko, ba nu, e blocat Sissoko. Dar măcar un cam, nici măcar Suarez, am 2 ani de când joc FIFA și nici de 86. Cei mai buni jucători care mi-au căzut a fost de 85 și anume Benzema. Dar îmi pare rău pentru răceala mea. Deci să revenim, cel mai bun jucător care mi-a căzut a fost Benzema și Thomas Müller. Oh, ce a făcut acolo Jackson Martinez, care erau de 85 pe un alt cont, dar pe conturi diferite, Benzema pe un alt cont și Müller pe un alt cont, unde aveam echipa acolo. La echipa lui Müller aveam aproape, nu mai era, numai portarul era de gold. Zarate pierde. Deci n-am noroc la pacuri. Higuain, ah, stați, îmi pare rău. Prima oară când îmi cade telefonul. Însă să nu ne supărăm că avem 5-0. Lennon nu e sănătos. Și meciul se termină cu scorul de 5-0. Am primit 540 de coins. Trebuie să... Ah, fuck. Trebuie să felicit echipa, a jucat chiar bine. Probleme în timpul filmărilor n-am avut. Resco, de ce vrem contracte? Nu mai rezistai și tu? Hai că-ți dau de asta, doar să scap de el. Ia fitness care vreți. Fitness cere Sissoko, Shurley. Poate am un squad fitness printre alea 6. Serios, mă, frate. Ia, mă, și tu, Shurley, că meriți și tu. Luzarate ajunge, cine mai cere la el, nu. La mine, pe calculator, cade și contracte de 99 de meciuri, dar nu nici toată lumea a căzut. Bun, doamnelor și domnilor, aici se încheie și episodul nostru din FIFA. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe, share și să vă abonați dacă n-ați făcut-o. Iar până data viitoare vă urez tuturor multă sănătate și fericire. Vă pup!